Continuăm și vom sări un pic peste perioada aceasta, perioada 2 cronici. Și vom vedea un pic după cărțile cronici. Este acea perioadă în care Israelul este dus în captivitate. Și ne uităm la această hartă. How many had Disney? Oh, wow, that's really cool. I didn't even know you could do that with that. All right, sorry. Îmi place cum se mișcă mouse-ul pe ecran, dar pe iPad. Deci, iată, aici este Ierusalimul. Și primul lucru care se întâmplă este că acest teritoriu numit Samaria, care este capitala împărăției nordice, și Israelul a fost un imperiu destul de mare, dar erau asirienii mai sus de ei și aveau capitala în Ninive și erau o putere mondială în acest moment. Și nu rușii au inventat exilul națiunilor. S-a întâmplat timp de multe secole. Și sovieticii au făcut asta, au controlat multe, s-au ocupat multe teritorii și au luat oamenii de acolo și au mutat în alte locuri pentru a-i împiedica să își ceară independența, să nu mai aibă identitate națională legată de acele teritorii în care se aflau. Și asta a făcut și Ninive. A luat cele 10 triburi și le-a împrăștiat. Deci oamenii din Israel au fost mutați din Samaria, din împărăția nordică, iar primii care au plecat în captivitate au fost cele 3 triburi sau 2 triburi jumate. Manase, Gad și încă una. Deci cele 2 triburi și jumătate care au rămas dincolo de Iordan au fost primii Ruben, Gad și jumate din Manase. Deci aceștia au rămas într-o parte a Iordanului. Deci aceștia au fost primii să plece în captivitate și împrăștiați. Împrăștiați undeva prin Babilon. Se întâmplă ceva pe ecran. Deci putem vedea aceste teritorii aici în Golful Persic. Vedem acolo, deci au fost împrăștiați acești oameni în toată această zonă și până în ziua de astăzi încă vedem grupuri de evrei în Azerbaijan, în Iran, în Turcia. Asta au făcut asirienii, au împrăștiat pe evrei în întreaga lume. Iar linia roșie sunt oameni din alte zone care au fost mutați în teritoriul Israelului. Deci asta a fost un amestec de popoare pe care l-au făcut asirienii. Deci au scos evrei din teritoriul lor și din alte părți au fost aduși oameni în ținutul Israelului și acești oameni erau atacați de lei și ei spuneau că Dumnezeul pământului de aici e ofensat și așa că trebuie să le împăcăm cu jertfe și se închinau și la idol și la Dumnezeul pământului de acolo. Iar vom vorbi despre cum a fost distrus templul și despre slujirea lui Ieremia în acea perioadă când a venit au venit babilonienii și au distrus templul.
Deci în 734, 740 înainte de Hristos a fost asirienii s-au ridicat la rang de putere mondială. În 734 împărăția de nord dusă în captivitate și pe o perioadă de vreo 20 de ani Asiria a cucerit încet treburile Israelului și le-au mutat în captivitate. În 604, 606, în acea perioadă, babilonienii sub Nebucadnețar, timp de 75 de ani, Babilonul a fost puterea regională. Și ei au venit și au ocupat Ierusalimul. Și au fost 3 faze de captivitate. Daniel și Ezechiel au plecat în Babilon în una din fazele inițiale ale captivității sau ale invaziei. Și Daniel era un tânăr care a fost dus în Babilon și a devenit un sfătuitor al împăratului. Ezechiel vorbea poporului din captivitate și învăța. Și Ieremia era viu în acea perioadă. Ieremia a rămas în Ierusalim și predica acolo. El nu a fost dus în captivitate deloc. El a murit în Egipt, n-a murit în Babilon. Și oamenii au refuzat să-l asculte pe Ezechiel și au fugit în Egipt și l-au luat cu ei și pe Ezechiel și a murit în Egipt el. Și vedem despre unii regi acolo. Sometimes, and that's really a shortened name for Tiglath-Pileser, and he's called it. So they didn't want to write that out all the time, apparently. So they just called him Pul. Este o prescurtare Pul a unui nume de împărat care avea un nume lung. Sennacherib is the one who tried to do the siege, and he was eventually Dar killed by his numele sons lui a after fost the siege scris was unsuccessful. Prescurtat, era Sancherib, vedem anumite persoane despre care vom vorbi mai târziu. În cartea Daniel, în Ieremia, în Ezechiel, vom vedea mai multe despre această perioadă a captivității. Și vedem că Israel și Iuda au fost anunțați, au fost avertizați că aceste lucruri se vor întâmpla. 586 după Hristos este important pentru că atunci, înainte de Hristos, pentru că atunci a fost distrus Ierusalimul total, fiecare casă a fost distrusă, templul a fost distrus și tot ce a fost în templu a fost furat și dus în Babilon. Și în cartea Daniel sunt menționate aceste lucruri. Era Belșazar, care a adus anumite lucruri de la templu la petrecerea lui și a fost o scriere pe perete, o mână care a scris pe perete, știți întâmplarea. Și el a panicat acolo, spune că i s-au înmuiat picioarele, adică e simbolul, un lucru simbolic, de fapt, în realitate, expresia aceea spune că a făcut pe el de frică. Deci a fost foarte stresat. Să vezi un deget care scrie pe perete, ce e asta? Ce înseamnă asta? Normal că te sperii. Până în 516, de la 586 până la 516, I'll read this little piece here at the very end of Chronicles. It says here, it says, all the articles from the house of God, great and small. This is chapter 36, versetul 18. All the treasures of the house of the Lord, the treasures of the king and his 2 Cronici spune, Nebucadnețar a dus la Babilon toate uneltele în casa Domnului, mari și mici, visteriile casei Domnului și visteriile împăratului și ale căpetenilor lui. Au ars casa lui Dumnezeu, au dărâmat zidurile Ierusalimului, au pus foc tuturor caselor lui și au nimicit toate lucrurile scumpe. De cei ce au scăpat de sabie, Nebucadnețar i-a dus prinși la Babilon. Ei au fost supuși lui și fiilor lui până la stăpânirea împărăției perșilor, ca să se împlinească cuvântul
Domnului, rostit prin gura lui Ieremia, până ce țara și-a ținut sabatele ei și s-a odihnit tot timpul cât a fost pustită, până la împlinirea celor 70 de ani. Deci 490 de ani n-au lăsat țara să odihnească și unul din motivele captivității. Deci 490 de ani n-au lăsat sabaturile și acum, timp de 70 de ani, a fost o perioadă în care Dumnezeu a pedepsit că nu au ținut sabaturile și a fost anii de sabat și Dumnezeu a scos din țară să-ți odihnească pământul. Trebuia, în mod normal, să folosească pământul 6 ani, iar al 7-lea să nu-l folosească, să-l lase să odihnească. Așa era în cartea Leviticul scris și ei n-au ascultat asta. Și în Deuteronom scrie asta. Dar Israelul au vrut să-și muncească profiturile și n-au ascultat cuvântul Domnului. Și ne-au tratat pământul cum a cerut Dumnezeu și de aceea Dumnezeu a scos din țară timp de 70 de ani, câte un an pentru fiecare an sabatic. Și Biblia nu este o carte total capitalistă. Promovează capitalismul și munca din greu, dar ei trebuiau să fie administratori buni ai pământului și să urmeze principiile spirituale. Motivele captivității este idolatria, neglijarea cuvântului lui Dumnezeu, practicile păgâne și că nu au lăsat pământul să odihnească al 7-lea an, așa cum Dumnezeu le-a cerut. Și așa a lucrat Dumnezeu. Dumnezeu a văzut că țara era păcătoasă, Dumnezeu i-a corectat. Dacă totul merge bine și oamenii merg cu Dumnezeu, dau și exemplu, este orașul, de exemplu, este un oraș lângă ocean în America care e plin de păcat. În fine, continuăm. Ezra. Ezra este cel care a adus cuvântul lui Dumnezeu înaintea poporului. El a încurajat întoarcerea din robie și a condus întoarcerea din robie. Și a fost Imperiul Asirian, au avut o perioadă de glorie, apoi au dărâmat Ierusalimul, după care au decăzut. În împărăția nordică a Israelului erau unii împărați care erau foarte răi și puțin prea buni, apoi au fost duși în captivitate, apoi vin babilonieni și apoi vin caldeeni în invazii, dar întâi vin babilonienii, au ocupat toate aceste teritorii din nord. All of this territory, you see, it's like pretty much, let me get here, let's see, from this over to this territory. Babilonul a controlat în toate aceste zone ce se vede pe hartă. All around this territory. Come on, there we go. Până la Egipt, eventual. Iar după ce Belșazar s-a jucat cu lucrurile lui Dumnezeu, în acea noapte a murit și apoi Meze și Perșii au venit la domnie și acolo a fost Cirus. Au fost 3 împărați importanți. Cirus, Artaxerxe și încă unul care îmi scapă. Și dacă mergi la biroul, la site-ul internet al Babilonului, controlat de iranieni, vedem pe Darius, Cirus și Artaxerxe, cei 3 împărați. Aceștia sunt recunoscuți ca și mari împărați. Și prim-ministrul Ahmadinejad uneori spune cum, uite, ce împărați mari au avut Persia și ce măreț a fost imperiul lor până la Darius, Cirus și Artaxerxe. Și de ce este asta important? Pentru că în cartea Ezra vedem acești împărați care spun lucruri importante cu privire la relația dintre
tronul lor, oamenii lor și Dumnezeul cerului care era reprezentat în Israel și în care credea Israelul. Și după ce cad babilonienii, perșii, meze și perșii vin în invazie și ei își instaurează imperiul lor. Și un imperiu interesant în sensul că erau un pic mai democratici. Și aveau 70 de prinți care ajutau împăratul și dădeau legi, controlau și ajutau împăratul. Deci este un nou fel de a funcționa și ei credeau în permanența legii. Deci când se dădea o lege, credeau că legea trebuia să fie permanentă. Când regele a semnat o lege care spunea că timp de 30 de zile nimeni să nu se roage la alt Dumnezeu, atunci acea lege nu putea fi anulată. În latină este un principiu care spunea că legea este rege. Deci dacă se vota o lege și legea era votată și semnată și de rege, votată de cei 70 de prinți și semnată de rege, atunci legea aia devenea fix, nu putea fi schimbată, nu putea fi anulată. Și imperii ulterioare, de exemplu și Imperiul Roman, au folosit acest principiu de la ei, că legea să nu poate fi schimbată. Și Cyrus are un cuvânt de la Dumnezeu, unde Dumnezeu îi spune că unii din acești oameni din captivitate trebuie trimiși înapoi să reconstruiască templul. Deci Cyrus a făcut lucrul ăsta, care era un împărat păgân, iar perșii nu căutau să-i aducă pe toți la închinarea lor, ba chiar ei înșiși erau influențați cu privire la religie de evrei care au venit din exil. Și ei știau puterea Dumnezeului cerurilor. Cyrus, Darius și Artaxerxe au recunoscut puterea Dumnezeului Israelului. Și pentru a avea pace cu acest Dumnezeu, căruia nu se închinau, dar vreau să împace pe acest Dumnezeu al cerului și atunci au zis, bine, atunci oamenii ăștia îi lăsăm să plece înapoi la Ierusalim. Scopul istoric al acestor două cărți, Ezra și Neemia, este să redea procesul reconstruirii templului, distrus de babilonieni și care au cărat toate piesele importante și de valoare din Ierusalim în Babilon. Și Ieremia dă multe detalii cu privire la această distrugere și plecare în captivitate. Și este un scop doctrinal care arată credincioșia lui Dumnezeu față de legământul său și promisiunea pe care Dumnezeu a făcut-o Israelului și împărăției Iuda. Practic, aceste cărți ne spun că Dumnezeu se ocupă de poporul său. Și vedem în această carte pe Hristos, prefigurat sau anunțat, vedem că continuă promisiunea lui Dumnezeu față de David și ne arată și cum unii oameni se întorc în Ierusalim și Dumnezeu a ținut vie promisiunea și nădejdea pe care o avea poporul lui Israel. Și vedem în cartea Estera cum se întorc din captivitate, dar nu toți, foarte puțin, 3% s-au întors din captivitate să reconstruiască Ierusalimul.
There we go. Continuăm Okay, so acum, there ne we uităm un see pic la that's the Babylonian Empire. That's Imperiul another picture of Babilonian that. We sau see where Imperiul well, the Persan Babylonian și Persian Empire. You can see how cum widespread that was, all the way sau up into Turkey, toată Armenia, zona pe care all the o way through that ocupau, area, and Imperiul then all the way Medo-Persan over to care Egypt. a That whole înlocuit wide Imperiul swath of Babilonian și territory, vedem zona in the Fertile babiloniană, Crescent, vedem Euphrates, the Tigris această River there, câmpie era all foarte of that bogată, area very era foarte bine profitable, lots irigată, of erau multe trading going on, lots of people triburi groups, care locuiau everything acolo, era o happening there, cale and it was de ruled there comerț foarte from the importantă. summer castle Susa there in era Susa capitala, down there. What's the name of that Șușan city se mai now? pronunță, Okay, un oraș Shushan. Okay. foarte cunoscut în acea Okay, vreme. but that's an ancient city there. So we see the southern boundary and the Persian royal road up there. That's Și how Ezra the este Persians trimis controlled their territory. să So Ezra reconstruiască is commissioned to bring centrul the religios religious la center back to Ierusalim. life. Okay? Cyrus dă un Cyrus says, decret, your o people lege, need a place to worship. It'll make și el them spune să happy. meargă să It'll make reconstruiască the kingdom templul. peaceful. And so the temple is the first order of business. Go back and read. Este So o Cyrus of lege Persia makes this oficială care decree. nu poate fi It's an official anulată, decree. este It's a law of înregistrată, Medes and the sigilată Persians. această It's lege, recorded, it's iar sealed, Ezra and it is își like pregătește Ezra oamenii gets a care group vor of să people plece and they și start out se to întorc go back. și pornesc Now this is the călătoria. sad Iată thing. un lucru foarte trist. La sfârșitul At the end of the book cărții of Numeri Numbers, at the end, after sunt there's acolo 40 niște years in the wilderness, numărători just before date they're about to go into the și promised cum land, Dumnezeu a there's a poruncit să fie numbering that numărați goes on. oamenii și erau Ordained by God. The 601.730 census was de taken. There's oameni. Iată cât de 601,730. specifică That's este how Biblia. specific the Bible is. Toți oamenii sunt numărați peste vârsta de 601,730. 20 de ani și Every man până is la counted 50 de ani, between the oameni ages de of 20 război. and 50, men of war. Aceștia au That's how traversat many râul went Iordan across spre țara the promisă și River aceștia Jordan sunt doar to bărbații de conquer the război promised numărați land. acolo. So that's just men of war, 20 to 30-year-old men. Și când Cyrus dă această When lege, Cyrus of Persia makes după this 500 de ani proclamation, we're talking, de la acel moment al 500 years intrării în later, țara at promisă, least și 500 years câți later, se and întorc how many return? Only din Babilon, din captivitate. 49,690. Doar 49.690 de oameni se întorc din Women, 601.000. children, priests, everything, not men of war. So that's a total number. 601.730 de oameni 1,000 men and not even counting their families. și So ne just închipuim say că they în had a această family perioadă au of crescut, s-au 6, mulțit, every au man fost had mai a mulți, family probabil of nu știm belonged câți to a erau, family of 6, which is not cel puțin 3 milioane would de not have oameni been erau în surprising. So you're talking captivitate about 3 million people were how big și acum Israel doar was when they crossed the promised 49.690 land. au Now dorința în only inimă să facă acest 49,790 sacrificiu, have enough in their să heart and meargă enough înapoi remembrance în of Ierusalim. Jerusalem to want to go Chiar și back. când David a numărat Okay? Even when David poporul, numbered the people, there was erau like 500.000 over de a couple hundred. There was oameni de război 400,000 doar men of în war, tribul 500,000 men of Beniamin. war in Judah, Benjamin alone. So there was a 500,000 men of war Și at când the end of vorbim David's reign. aici după So 500 when de you're ani mai talking târziu, about this time frame iată later, fast forwarding it, cât de puțini look how aveau o dorință far pentru that Dumnezeu. had come. Deci înseamnă că erau For mult mai mulți oameni după 500,000 49 de men, ani, how nu many știm more? exact câți There's erau. all that time of peace, 40 more years of peace during the reign of Solomon. It's not surprising that there Probabil was că erau probably foarte mulți oameni de maybe război, in Israel, how poate many chiar men 3 of milioane de war oameni de did război. Solomon have? Poate și Maybe Solomon, de 3 fapt, avea vreo million. 3 milioane. Probably Solomon could have amassed an army of 3 million. Și They hadn't been in war pe timpul lui for 40 Solomon n-au years, fost so la they're război, au just avut reproducing. There's prosperitate, just condiții foarte everything bune is de during the viață, days of de bună Solomon. seamă It's just că like s-au mulțit foarte prosperity mult. and, all you're doing is eating and drinking and multiplying. Și ce armată trebuie să So fie you can avut think Solomon, about nu știm, dar aici, how 500 much de of ani an mai army did târziu, Solomon și doar have. So now you talk years 49.000 later, and se now only întorc 49,000 are going la back to Ierusalim. Jerusalem. Doar aceștia au avut o 49,000 have it dorință in their heart să to be a part of reconstruiască this templul rebuilding lui of the temple. Dumnezeu. Vedem cât s-au îndepărtat de Dumnezeu. That's how fast it happens. Și adevărat că 500 de ani este o perioadă lungă și de bună seamă că au decăzut foarte mult spiritual, dar Iisus a spus că așa va fi și pe vremea sfârșitului, că va fi ca în zilele lui Noe. Și câți oameni au fost scăpați de la potop? Doar 8. Deci idolatria și îndepărtarea de Dumnezeu
scăzut dorința oamenilor de a merge cu Dumnezeu. Și doar 49.000 se întorc, ei păzesc legea, încep jertfele și pun temelia templului. Aici e ceva din Iran, pe imagine. Cirus, împăratul Cirus este reprezentat acolo. Și deci aceștia se întorc, 49.000 se întorc în Ierusalim și întâlnesc o opoziție. There was a resistance. Okay? There was a pattern of opposition. And the people, și primul semn they just come back and at the first sign of trouble, they just stop al working. problemelor este că oamenii în 539, oamenii au început să construiască, dar s-au oprit datorită persecuției și în 516 încep iarăși. Deci s-au întors, în 539, 537 s-au întors și apoi vreo 20 ceva de ani au oprit. Deci au început inițial repede, se bucura, uite că zidul a ajuns până în înălțimea asta, uite ce repede merge construcția și au avut un pic de persecuție și s-au oprit. He's yelling to his friend, Ian, come on over, help me build this thing, It's up to his chest. Și au compromis, sunt compromisuri, sunt cooperări cu dușmanii, trădări, și în cele din urmă se oprește construcția total. Oficialii din acele teritorii care nu aparțineau triburilor din Israel și ei au zis că dacă noi lăsăm să construiască, acești oameni sunt rebeli și se vor răzvrăti și vor deveni iarăși un imperiu. Și va fi o provocare pentru imperiul Persiei. Și unii lideri au zis, da, poate nu e idee bună, hai să oprim lucrarea asta. Acești lideri din Persia. Deci a fost intimidare și în cele din urmă este o lege dată să fie oprită lucrarea. Și e foarte important să nu ne lăsăm intimidați, să nu cooperăm cu dușmanul, să nu facem compromisuri ca o referire la faptul că studenții urmau să aibă alegeri politice în câteva zile. Studenții din clasă din America. Dar și voi care vă uitați la video aveți aceleași provocări. Deci continuăm. Este intimidare, descurajare și teamă. Deci am văzut că inițial era fervoare, era un zel, dar au fost descurajați sau au încetinit. Și ce a făcut Dumnezeu ca să trezească pe oameni și să repornească lucrarea? Dumnezeu a trimis predicatori, profeții Hagai și Zaharia, și misiunea lor principală era să încurajeze pe oameni să repornească lucrarea și ei au vorbit despre importanța templului, despre cuvântul lui Dumnezeu, dragostea lui Dumnezeu, promisiunile lui. Iar în cele din urmă, 516, templul este în final construit, este terminat și va fi dedicat. Iar cei care aveau vreo 80-90 de ani și aduceau aminte de templul lui Solomon care a fost distrus de babilonieni și ziceau, ce e asta? Asta e mic templu, e foarte mic, nici nu se compară cu slava dinainte. Și plângeau și erau descurajați și era o confuzie de voci acolo. Când au așezat piatra de temelie, toată lumea se bucura. The foundation, everyone was delighted. Most people were delighted, but then these other guys, and that started. Dar aceștia mai în vârstă au început să descurajeze un pic alții că ăsta e nimic, că templul ăsta care construiți voi acum e nimic, e ca un garaj de mare. It's like a garage. Cum poate să fie templul doar atât de mic? Când celălalt dinainte era atât de mare. Și apoi, de aceea Iisus a venit și a spus că unul mai mare aici este mai mare decât templul, sunt eu.
Și Irod a construit asta. I-a luat 46 de ani să construiască acel templu măreț, extraordinar. Și Iisus a spus, nici acesta nu e mare. Eu sunt mai mare. Și piatră peste piatră nu va rămâne, ea unul mai mare decât templul este aici. Deci, oamenii ăștia nu erau orientați sau relaționați la Dumnezeu cum trebuia. Și da, structura e importantă, da, și relația cu Dumnezeu este mai importantă. Asta spun profeții acum. Și Dumnezeu le-a dat, spune, le-a dat un cui de odihnă, un simbol sau o expresie evreiască, adică Dumnezeu le-a dat o nădejde de care să te agăți. Și apoi regele Darius, vedem aici un desen în piatră, într-un muzeu. Piece of history there that's in the museum that recognizes who he was. Vedem în Ezra 6:7 sunt niște versete importante aici și Ezra 6:10. Sunt importante să ne aducem aminte, să le citim la cei care vorbesc despre ștergerea Israelului de pe hartă. Versetul 7 spune, lăsați să meargă înainte lucrările acestei case ale Dumnezeu, dregătorul iudeilor și bătrânii iudeilor să o zidească iarăși pe locul unde era. Versetul 10, să aducă jertfe de bun miros Dumnezeului cerurilor și să se roage pentru viața împăratului și a fiilor lui. Asta a spus Darius. Darius a spus, lăsați-i în pace. Dacă vă amestecați cu această lucrare, atunci casa voastră să fie distrusă, o bârnă să fie scoasă din casa voastră și acel om să fie atârnat, spânzurat pe acea bârnă. Așa s-a întâmplat cu Haman. Haman a pregătit acea spânzurătoare pe care vrea să pună pe Mardoheu. Când încolo el a fost spânzurat acolo. Deci Darius, Marele Darius a spus, lăsați lucrarea asta a casei lui Dumnezeu să avanseze, lăsați-i pe evrei să lucreze. De ce? Pentru că Darius vrea ca evrei să se roage pentru el. Asta ar trebui să le spunem celor din Iran. Ce a făcut Darius, ce a zis Darius, și cei din Iran ar trebui să le spună la evrei, rugați-vă pentru noi. Ar trebui să le spună, vrem să domnim mult timp și cerem celor din Ierusalim să se roage pentru noi. Și construiți templul și nu vrem să ne amestecăm în viața voastră și vrem să recunoaștem că voi aveți ceva important. Deci Darius pronunță un blestem asupra celor care se opun. Și versetul 7-12 spune Artaxerxes, împăratul împăraților, către Ezra, preotul și cărturarul iscusit. Versetul 6-12. Dumnezeu să răstoarne pe orice împărat și pe orice popor care ar întinde mâna să calce cuvântul meu, ca să nimicească această casă a lui Dumnezeu din Ierusalim. Eu, Darius, am dat porunca aceasta să fie împlinită în tocmai. Deci, Darius a spus că toți cei care ar pune mâna pe casa Israelului să fie distruși. Cei care se opun. Și templul acela de pe din Ierusalim, moscheea aceea în vârful dealului templului, este problema tuturor palestinienilor și arabilor, pentru că au construit acea moschee în acest loc care a fost declarat de către Darius ca locul evreilor și locul templului. Și el însuși a spus că cine încearcă să oprească lucrarea la Ierusalim, Dumnezeu se răstoarnă. Și asta și face Dumnezeu. Dumnezeu răstoarnă, pentru că așa era în planul lui. Darius doar a înțeles planul lui Dumnezeu. Și Darius, aici vedem un sigiliu al Artaxerxes, are nasul cam mare în sigiliul ăsta, dar iată ce a spus regele Artaxerxes.
în Ezra 7 cu Here's what 23. King Artaxerxes Tot ce said. este poruncit de Dumnezeul cerurilor să se facă întocmai pentru casa Dumnezeului cerurilor, pentru ca să nu vină mânia Lui asupra împărăției, asupra împăratului și asupra fiilor săi. De ce vă spus dacă creezi probleme și te opui Dumnezeului Israelului, atunci vom avea probleme. Versetul 26. Oricine nu va păzi întocmai legea Dumnezeului tău și legea împăratului, să fie osândit la moarte, la exil, la o gloabă sau la temniță. Și reformarea. Sunt 57 de ani între Ezra 6 și Ezra 7 și evenimentele din Ezra se întâmplă în această perioadă. Ezra se întoarce, revitalizează poporul și un prim grup care pleacă a fost Zerubabel. Vedem în capitolul 7, versetele 1 până la 6, în primii 4 ani a fost lucrarea împlinită. Deci Ezra era un om al rugăciunii. Era un om interesant. În capitolul 9, el dă indicații cu privire la rugăciune, la post și el este șocat de decăderea poporului evreu și își smulge părul din cap. Când a văzut ce s-a întâmplat și cum poporul evreu a alunecat în idolatrie și în căile babilonienilor și a început să smulgă părul din cap de supărare. Și dacă încerci să le atragi atenție la studenții tăi, încearcă să smulgi părul din cap și să-i faci să meargă cu Dumnezeu, să le arăți cât de mânios ești pe căile lumii. Asta a făcut Ezra. N-ar fi interesant să faci asta la un studiu biblic? Ezra era foarte alarmat, tremura, era mânios, deci s-a rugat, apoi versetul 3, când am auzit lucrul acesta, mi-am sfâșiat hainele și mantaua, mi-am smuls părul din cap și perii din barbă și am stat jos mâhnit. Când am auzit că au luat soții dintre popoarele acelea, cananiți, hetiți, fereziți și așa mai departe, și au zis, nu țineți minte ce li s-a întâmplat lui Solomon? Și-a rupt hainele, a început să smulgă părul din barbă, în cer de la mustață. Dar a început să-și smulgă părul din cap, să arate cât de mânios era. Cred că le-a atras atenția. Și-a pus în genunchi și a început să se roage. Și roagă o rugăciune foarte interesantă. Vedem versetul 6. Dumnezeule, sunt uluit și mi-e rușine, Dumnezeule, să-mi ridic fața spre Tine, căci fără de legile noastre s-au înmulțit deasupra capetelor noastre și greșelile noastre au ajuns până la ceruri. Din zilele părinților noștri am fost foarte vinovați până în ziua de azi și din pricina fără de legilor noastre am fost dați noi, împărații noștri și preoții noștri, în mâinile împăraților străini, pradă sabiei, robiei, jafului și rușinii, care ne acoperă astăzi fața. Și totuși Domnul Dumnezeul nostru s-a îndurat de noi, lăsându-ne câțiva oameni scăpați și dându-ne un adăpost în locul cel sfânt, ca să ne lumineze ochii și să ne dea puțină răsuflare în mijlocul robiei noastre. Interesantă rugăciunea lui. El nu spune că el nu este între cei care au păcătuit. El se identifică cu cei care au păcătuit. Spune, fără de legile noastre. Nu spune, oamenii ăștia acolo au păcătuit. Deci el se identifică cu acești oameni și spune, noi toți, și eu sunt un om păcătos, un om cu buze murdare în mijlocul unui popor cu oameni cu buze murdare, cum spune Isaia în Isaia 6. Și Ezra face același lucru și el spune, noi toți suntem responsabili. Toate familiile noastre au participat la această rebeliune împotriva lui Dumnezeu sau decădere spirituală. Și el spune, Doamne, iartă-ne și ajută-ne. Și vindecă-mi și capul, că mi-am smuls părul din cap.
plucked out large chunks. Nu, asta nu e în rugăciune, doar e interpretarea mea. No, that's not in the scriptures. That's just an Androlonus Deci interpretation. ce trebuie să știm din pasajul ăsta? Now, what do we need to know? În toate aceste lucruri, in all of this kind of things, now the spiritual element, like the vom vedea și în Neemia la part fel. about in Esther, is like really the Vom municipal vedea că Dumnezeu își part folosește of the vasele part. So, sale și the Dumnezeu potter vrea and să his vessel, Jeremiah facă lucruri conform cu 25:11, planul God său. can remake things according to his purpose. Și Israelul a fost o împărăție glorioasă It was a glorious kingdom. și It had an amazing man of wisdom on the throne. He built this Solomon a fost un om wonderful care a thing. scris He wrote psalmi, a songs, fost he wrote proverbs. a avut o împărăție Silver was glorioasă, a everywhere, avut multă gold was înțelepciune și unde a everywhere. ajuns? S-a Israel îndepărtat de was Dumnezeu. like Israelul this. s-a îndepărtat de And where Dumnezeu, a did it avut go? toate aceste It minuni, went away toată from această God. înțelepciune And so God și ideea este că Dumnezeu spune took că the El clay, va continua, started își all va over again. It's going to remodela be this way now. lutul You know, the temple's și not va going to be face în continuare gigantor, vasul like planului this, bigger său. than big, larger than large. It's as big as a barge. No, it's not going to be like that. It's Și going to be era, that's like vorbește de o theme song for publicitate all pentru kids program, copii, kids lucruri cartoon, mai mari și mai mari și mai mari. Deci bigger templul nu va than fi big, larger than mare, big as a barge. ci va fi mic, So the dar temple's not going to be like that. scopul este The temple's going to be oamenii, more like nu this, but the locul people. și It's going to be more about the people and not the place. templul So în sine, God ci oamenii, does că that. Dumnezeu He iubește remade pe it. oameni. God has instruments among his people, and he has Zerubabel, instruments outside his people. Zerubbabel, Iosua care Joshua, I'm talking about Joshua who led them au into dus oamenii în țara promisă. Ezra. Sunt These oameni kind care of people, these au came fost out instrumente of pe care Dumnezeu the i-a tribes of folosit, Israel, and they Zerubabel, led the Iosua, people in the Ezra, way dar they were Dumnezeu a supposed folosit și to pe go. Cirus, But Darius, outside of the Artaxerxe, people, there were also oameni these care guys, nu erau din Cyrus, poporul Darius, său, dar Artaxerxes, Dumnezeu i-a folosit totuși ca instrumente și pe aceștia. these kinds of Și people vom mai were vedea și alți also oameni, in centurionul, there. In the New oameni Testament, pe we care meet Dumnezeu, other people prin like care that. Dumnezeu The se manifestă centurion, sau prin care vorbește sau that, and cărora se descoperă într-un other fel. people like that. Și e important să ținem lucrurile What's the astea next în thing? memorie, Why do we pentru need că to know Dumnezeu își this? demonstrează Because mereu God will puterea always și demonstrate His power. Proverbe And 21 this is cu a 1 great e un verse. proverb Proverbs 21 interesant is să a ne great aducem verse that aminte we că have to Dumnezeu remember. ține în mâna sa inimile regilor Especially in light of what may happen in the next 48 hours. și Dumnezeu stârnește inima liderilor săi. It's like if you wonder about your leader, wherever it is, who's Deci got Dumnezeu poate who's influența got his heart? și controla God chiar does. și regi Proverbs care 21, nu merg 1 cu says, Dumnezeu. But it doesn't seem like his heart is after God. It doesn't seem like her heart Poate is after liderul God. țării tale poate nu merge cu Dumnezeu, dar Dumnezeu îl poate influența să ia anumite decizii care sunt benefice poporului său. Dacă poporul meu se roagă și se întoarce de la căile sale nelegiuite, atunci eu le voi vindeca țara. În 2 Cronici, cred că e 14 cu 21. Dumnezeu nu este interesat doar de nu este interesat de ce se întâmplă în țările păgâne, dar pe păgâni Dumnezeu îi poate controla și Darius, Artaxerxe, Cirus, Dumnezeu îi poate folosi ca să binecuvânteze pe credincioși. Și în țara în care locuiești, sub liderii sub care ești, problema nu sunt liderii păgâni, ci problema este inima ta care crezi în Dumnezeu. Și Dumnezeu spune, poporul meu să se întoarcă de la răutatea sa. Și dacă el se întoarce, atunci acel popor va vedea viața pe care tu o ai și atunci neprihănirea lui Dumnezeu va fi preamărită în ochii întregii lumi, în fața întregii lumi. Și Dumnezeu poate să atragă inimile celor păgâni, dar poate și să atragă inima poporului său. Și viața noastră este secretul schimbării inimilor conducătorilor unei țări și liderilor din acea națiune. Deci, cei care aparțin lui Dumnezeu trebuie să se întoarcă de la căile lor nelegiuite, înainte ca Dumnezeu să poată să lucreze. Deci, judecata începe la casa lui Dumnezeu. Dacă amvonul nu este în flăcări pentru Dumnezeu, dacă este carnal și dacă face lucruri ciudate și este idolatrie, atunci întreaga națiune va fi la fel. Și după aia păgânii vor zice, păi voi nu sunteți foarte diferiți față de noi. De ce să credem în Dumnezeul vostru? Păi sunt atâtea, voi creștini aveți atâtea milioane de denominațiuni și nu aveți unitate între voi. No. Continuăm aici. Deci este important să ținem aceste adevăruri strâns și să știm că Dumnezeu
poate să învingă orice opoziție și cuvântul său este cuvântul final. Ceea ce Dumnezeu vrea să facă, El va împlini. Și noi suntem o parte din scopul său. El a făcut promisiuni și noi, în voința noastră liberă, decidem să ne încredem în Dumnezeu și avem lumina cuvântului. Și dacă cuvântul nu pătrunde, lumina cuvântului nu pătrunde, atunci lumina nu poate străluci pe mine, dar dacă este o gaură într-un perete, de exemplu, sau într-o mantie protectoare, atunci lumina poate să treacă prin ea. Și Dumnezeu vrea ca lumina să treacă prin noi, ca o lumină de laser. Lumina lui Dumnezeu să strălucească și să iasă. Și atunci înțelegem că toate lucrurile lucrează împreună spre slava lui Dumnezeu, spre planul său. Poporul lui Dumnezeu sunt o rămășiță împrăștiată în lumea aceasta și e important să știm că Dumnezeu și are mărturia. Apocalipsa 19 spune că mărturia lui Iisus este Duhul profeției. Și ce este important, ce învățăm din această carte, este că să fim tari și să lucrăm. Hagai 2:4, suveranitatea lui Dumnezeu este tăria nădejdii noastre. E important să avem convingeri din cuvânt, curaj și încredere, să nu avem lașitate și delăsare. Cuvântul lui Dumnezeu este pentru noi, noi suntem ai Lui, bătălia este a Lui și El este în control. It's like there's 3 people there. It's like the devil. 666. I can't believe it. What am I going to do? I got to be. Întrebarea numărul 6 este întrebarea de la care vor avea ei la alegeri. Au făcut o aluzie la faptul că întrebarea 6 acolo care e importantă, dar nu intrăm în detaliile politice. Deci Dumnezeu este pentru noi, noi suntem ai Lui și El își poartă bătălia. Deci asta ne dă pace să știm, când știm lucrul ăsta. Mâine când mergem la votare, cei care vor vota, acolo în Baltimore urma să aibă alegeri, și dacă nu votați, atunci să nu vă plângeți după aia de ce merg anumite lucruri. Cum merg, aveți alegerea și libertatea să nu votați, nicio problemă, dar apoi să nu vă plângeți dacă nu v-ați implicat. Deci cuvântul lui Dumnezeu este pentru noi, noi suntem ai Lui și bătălia este a Lui și El este în control. Și concluzie, pentru această parte, Dumnezeu este la lucru și Dumnezeu vrea să recupereze independența națională și influența pe care a pierdut-o Israelul. Și Dumnezeu lucrează și reconstruiește Ierusalimul, vedem Ezra 7 de la 21 la 26, și vedem cum fariseii au început o lucrare bună, au zis, haideți să ne readucem cuvântul lui Dumnezeu în centrul vieților noastre și asta i-a pregătit pe oameni pentru venirea lui Hristos. Însă a devenit o mișcare religioasă care în cele din urmă s-a îndepărtat de cine este Dumnezeu și de realitatea Lui. Deci, ne oprim aici momentan. Am terminat cartea Ezra. Sunteți motivați? Sunteți încurajați un pic? Sper. Trebuie să mă calmez un pic. Sunt foarte entuziasmat, dar vom trece vom intra în cartea Neemia și apoi vom vedea și întâmplarea minunată din cartea Estera. Luăm o pauză de 10 minute. All right, so you got 10 minutes. Come on.